Sunt Angela Ripinciuc și sunt onorată să-i prezint pe cei doi protagoniști ai serii noastre. Mariana Eftimie Cabut și Sandel Spân. Sandel, prieteni dragi! Mariana Eftimie Cabut iubește oamenii și iubește cuvintele. De aceea scrie și ne dăruiește nouă tuturor petale de gând și bătăi de inimă transformate în vers. Poemele sale sunt locuri ideale de popas în drumul spre noi înșine. Pătrunzându-i taina slovelor, ne lăsăm prinși în dansul cuvintelor, purtați pe aripi de speranță în labirintul de sentimente în care durerea generează iubire. Mariana Cabut scrie așa cum noi respirăm. Cineva m-a întrebat dacă versurile sale sunt născute pe muzică. Și am răspuns că da, pe muzica sufletului care nu dă niciodată greș. Cu toții o iubim pe Mariana, pentru că face mai ușor de suportat lumea în care trăim. Pentru că ne amintește mereu de ce am fost creați, ca să dăruim și să primim iubire. Visul nu este doar un ecou al gândului, el este realitatea pe care o privim cu sufletul, spune Mariana. Întotdeauna fiecare cuvânt ascunde în el ceva, ceva mai mult decât poți vedea. Dacă vrei să-l înțelegi cu adevărat, trebuie doar să citești cu sufletul. Melodiile lui Sandel Stânu sunt petale de nufăr, fire de amurg târziu, tropă de cai, strigăte în tăcerea mută, atingeri ce dor, drumuri ce cheamă, începuturi de taină, lacrimi de iubire, picături de apă vie, apere de scurgătoare, aripi de vânt, șoapte soave, ofuri adânci. Ascultându-le, simțim că trăim, dar mai ales că iubim. Și ce înseamnă pentru suflet iubirea, dacă nu suferință? Totul e atât de frumos în melodiile sale, încât la final rămânem cu un singur regret, că s-au terminat. Nimeni nu poate să schimbe zorii zilei cea fierbinte, ziua în care va iubi cu adevărat. Nimeni nu poate să îndure și să simtă doar căldura pe nisipul trecutelor iubiri. Într-o zi oarecare, un predecălător, golită de oameni, găsi o cetate. Era cam spre seară, când el foarte ușor plecă de acolo pe drum mai departe. Pietrele se transformă în nisip, cei care conduc cetățile mor, rămân un timp în istorie și depind umbre din ce în ce mai palide, poezia și poetul nu moare. Mariana, îți mulțumesc că există. Deschideți această carte cu sufletul și veți păși în mirificul spațiu al unei poezii bine șlefuite, o poezie care va tăinui peste timp. Și acum voi da citire, așa cum a spus Mariana, e-mailul trimis de scriitorul și criticul literar din Oradea, Dan Sârbu. Cântec pentru mai târziu. Are parfum de opera magna, fiind un volum care cuprinde întregul univers liric al Marianei Eftimie Cabut. Un volum în care își definește ideostilul, utilizând un limbaj fluent, limpede, din care răzbate bogăția sufletească. Expresivitatea creației sale reliefează o sensibilitate remarcabilă cu parfum adolescentin. Parcurgem deci întâmplările de clipă în sens ascendent și să le percepem nu ca pe niște mișcări ale literelor generatoare de inefabil, ci ca pe un fârfâit de aripi metamorfozat în asumare de zbor. Sunt foarte fericită că mă aflu alături de scriitoarea Mariana Cabut acum. Sunt onorată să mă aflu la acest eveniment foarte important din viața ei. Cred că toți cei prezenți aici iubesc frumosul vers al poetei Mariana Eftimie Cabut. Vreau să-ți mulțumesc că existi și ne faci fericiți. De asemenea și pe doamna poetă vreau să o felicit. Noi suntem ca niște călători care ne-au suit pe un vapor și în momentul când vasul a plecat încet, nouă ni se pare că țărmul merge. Dar de fapt viața noastră merge. Și atunci, dacă totul trece, arta rămâne.
Umblu în haina zilei de pe urmă. Nu mai încerca să-mi spui că plouă. E destul că trecerea ta curmă gândul meu pictat pe flori și rouă. Umblu încet și numai talpa țese pe un foșnet brun cărări șoptite. Umblu și mai scriu fără să-mi pese un poem cu mâini îmbătrânite. Umblu în haina zilei și se pare că mă strânge doar în partea stângă. Ce păcat că nu e partea în care sufletul învață să nu plângă. Poetul nu doarme, culege o idee cu bobul rotund ca un sân de femeie. Pe masa luminii, cu timp o frământă, în glasul trăirii de dragoste-i cântă, cu nume de suflet duios o învelește și apoi o admiră cum crește și crește. Poetul nu doarme, păzește doar vina că-i cer dăruit pentru a fi rădăcina. Cuvântul meu e dimineață, tu viața mea din altă viață. Hai să numim destinul rege și să privim cum moartea nu o mai culege. Cuvântul meu, pe la amiază, vrei să pictăm cu noi o rază? Ce curge în veac pe rădăcină, pe lutul ochilor rămași fără lumină? Cuvântul meu, ce faci diseară? Să gătim un domn ce zboară, să-i punem altfel de prefață și în haina ta să-l îmbrăcăm, să fie viață. Tu nu ai vrut să știu de ce ne ascunde secunda-n stolul de bătrân cocor, când grabă-i tot și toate-s de oriunde și aproape oricum ne naștem uneori. Doar tu mi-ai vrut. În mine a fost o vrere atât de mare încât m-am întrebat ce-am fost de fapt? Lumină sau tăcere? În care dintre ele am existat? Și m-am trezit din nou de dimineață ca să citesc ziarul la un ceai. Titlu scris cu litere de gheață încorona vestirea ce-o semnai. În dulcea mea licoare parfumată, cu tot cu neam, o iarnă s-a mutat din strai de tei. Aroma clipei toată pe fruntul zării s-a refugiat. Iar titlul grav mi-a torturat privirea până a ajuns la tine, straniu gând. Dansai de zor cu norii și uimirea nu ți-a fost mare, te-ai oprit spunând. Nu-ți place cum e scris? Sau ce nu-ți place? Nu-i locul meu în pagina întâi? M-au așezat
aici. Dar fii pe pace, că-s doar un gând și dacă mai rămâi, te rog să-mi spui ce faci. Îți este bine? Știu că citești ziarul zi de zi. Și-am auzit că mergi în școli străine să înveți ceva. Dar ce ți-ai mai dori? Cum poate un gând pe slobe în foi de gheață să-și plece fruntea? O, ce sens tăcit! Dar o întrebare se cuvine în viață să află un răspuns. Și am șoptit. Ce mi-aș dori să învăț în școli străine e tot ce nimeni n-a aflat, știi bine. Cum tragi o moarte mai încet spre tine? Mai multe vieți aș crede că am trăit, de nu cumva o fi greșeală mare, căci din răspuns o altă întrebare se naște vrând nevrând la infinit. Și mă adun orbește-n cât un rost când strig în mine îndoiel de șarte. Tu oglindirea unei clipe moarte, încă mai crezi că în alte vieți ai fost. Ca un războinic hăituit de foc, nici chiar de mine nu mai este milă, divinizând armata cea ostilă care m-a îngropat din loc în loc. Și mă adun orbește-n cât un rost când strig în mine îndoiel de șarte. Tu oglindirea unei clipe moarte, încă mai crezi că-n alte vieți ai fost. Încă mai crezi că-n alte vieți ai fost. Presupun că ai un nume sau ești negustor de vise și te-ai rătăcit prin lume. Dar privirea înțeleaptă murmură ca pentru sine. O voi aștepta o clipă. Poate am noroc și vine. Clipa se prelinse-n oră, ora într-o noapte adâncă ce se contopea cu luna și castelul de pe stâncă. Revărsându-se în taină pe veșmintele privirii, adormită în fața porții, în secunda nerostirii. Tu, străină călătoare, mi-au spus clipele vecine că ai bătut la poarta noastră și ai întrebat de mine. Spuse lacrima uimită, întorcându-se deodată la castel unde privirea aștepta îngenunchiată. După niciun strop de vreme, în tăcerile ucise, glăsui șoapta privirii care înfrigurată zise: am trecut pe aici odată într-un ceas de rătăcire și am lăsat în grija voastră o sărmană fericire. Coborând ca o zvâcnire, lacrima
într-o clipită se agăță de geana nopții și oftă nedumerită. Chiar atât de nemiloasă poate fi o întâmplare să-i îngroape în stâncă pașii, dar și chipul în uitare. Și rostind cu duioșie, brusc îmbrățișa privirea. Eu sunt, dar în vremea aceea semănam cu fericirea. Să nu plângi azi, nici mâine, să nu plângi. Nu merit eu, tu sufletul să-ți frângi. Să lași doar fire de amur târziu. Pe guler de albastru par de siu. Privește-mă, îți dau un zâmbet cald. Din ochi să-mi fur privirea de smarald. Căleile cu frunze nu mai râde. Să nu mai treci în zilele urâte. Să nu oftezi nici pumnii, să nu-i strângi. Oprind în ei tropot de cai rătângi. Împrăștie în patru zări dorințe. Din gândul tău alungă suferințe. Privește-mă, îți dau un zâmbet cald. Din ochi să-mi fur privirea de smarald. Căleile cu frunze morâte. Să nu mai treci în zilele urâte. La pieptul tău, azi, mama, mă odihnesc puțin. Te întreb ce vis mare, mă întreb de unde vin. Ce fel de drum e timpul? În el va împrăștia destinul, viața noastră și ce-am iubit cândva. Mă uit la mine, mamă, răspuns nu am. Nu știu cum după atâta vreme, chiar nu e prea târziu. Ți-e pasul lin și glasul același ți-a rămas. Și-mi spui că nu e vreme, eu sper mai mult de un ceas. Pe unde zboară anii din care am adunat răspunsuri mii și sfaturi ce numai tu mi-ai dat? Unde am uitat surâsul și jocul din trecut? Să fie oare în casa în care am crescut? Oh, mamă, multe vremuri trecute au peste noi, dar nu-i uita vreodată că drumul înapoi e singurul pe care te regăsi mereu cu brațele deschise. Eu prung la pieptul tău și de-aș avea putere o clipă să mai sper că undeva acolo, prin colț uitat de cer, e timpul meu ce aleargă. Când eu să-l prind, alerg. Aș învăța din viață o zi să nu mai șterg. La pieptul tău azi, mamă, m-am odihnit puțin. Mai plec pentru o vreme. Tu să nu pleci. Revin. Lunge viață.
să și întreabă, unde-i timpul dus, nu știi? Unde zâmbetele toate, glasurile de copii? Ce blestem fără de știre le-a trecut pe lista lui? Și la câta mântuire doarme tot de parcă nu-i. Mă-ntreb pe mine viață, pare a fi mai mult cenus? Pare drumul meu o piață, unde vând idei în plus? Până la capă socoteală nu-ți dau pentru tot ce simt. N-ai nevoie tu de școală să înțelegi de ce te mint. Și ți-aș spune încă o dată cum fiu pe aceste foi. N-ai plâns viață niciodată, ai dansat și ai râs de noi. Doamne,
măcar de-ar avea pentru mâine iubire, credință, o casă și pâine. Gândi bătrânelul cu genele linse și ziua încet în amur că se prelinse. La brațul sărării, cu zarea în privire, pe aleia din curtea cu flori și iubire, bătrânul cel trist, un duiag și cărarea, rămasă un dor, cel șopt așteptarea. N-ai grijă, bătrâne, copiii sunt bine. Nu-i loc mai de seamă că-n suflet la tine. Mă întorc pe drumul către casă, aceeași uriță uitată în timp, și mă grăbesc să ajung acasă, să-i mai găsesc pe cetați de timp. Doar cât un chip ascuns prin gard, se chinuie a mă privi. Necunoscut reiește chipul, sunt un străin uitat în timp. Nu-i lăsați, nu-i uitați, este zi și vin mâine. Și se pare că nicăieri n-am să o găsesc decât în casa lor cea mare. Nu-i lăsați, nu-i uitați, este zi și din mâine ei vom fi. Nu-i lăsați, și din mâine tot cu voi vom fi. În ce pustietate mi-ai căutat un nume? Prin câte constelații nevindecate încă? Cum te-ai uitat? Sunt omul înconjurat de lume. De ce înaintea morții și acum mă cauți? Stâncă. O lume mă înconjoară și lumea aceasta multă mă tot împarte în clipe cu vise îngenunchiate. Cum să știi tu, oare, când grija ta n-ascultă un vocativ de lacrimi și patimi conjugate? În casa mea se cântă balada primăverii și timpul cu o noapte necunoscută încă. Aici mă scrie versul pe lacrima tăcerii, eu, cel aproape nimeni, în vechea mea adâncă, sunt doar un om. Și omul înconjurat de lume, doar înaintea morții, e o faptă. Știi acum? Știi, mereu. Eu doar îți conduc veșmântul la întâlnirea cu pământul, frunza eu și vântul tu
Dacă n-aș fi fost eu, nu, n-aș fi înțeles că vântul poate fi și el un rost. Eu doar o cale sunt între zare și pământ. Eu, doar tu porți veșmântul. Ca o frunză, ca o frunză, ca o frunză și cuvântul. Deșert, cântec sau mit? Deșert e gândul nerostit. Și gândul are suflet? Da. Are și glas, iubita mea. Să știe, crezi că ar putea să-mi spună ce e lacrima? Întreabă-l. Poate vei afla. Tu poți să crezi că cineva într-un deșert va mai afla ce zâmbetul și lacrima? Ce e deșertul, dragul meu? E lumea, lumea, viața, viața, tu sau eu? Suntem cu toții ca un gând. Și gândul are suflet. Când? Când pleacă spre ce iubim. Când rămâne, nu mai știu să-i spun gândului ce-a fost. O întâmplare fără rost. Să aflu, iar voi încerca. Și cum voi ști că vei afla? Vei ști și cred că știi deja. Ce deșert unde a rămas? O lacrimă. Un vis. Un dor. Dar el, nisipul călător. E fiul vântului hoinar. Poate doar el e în zadar. Deșertul, dacă nu ar fi, n-ai ști ce sunt. Lacrimă. Și nu-mi spune că nu voi afla ceea ce știu că sunt deja. Ești zâmbetul. Și lacrimă. Iar eu, un petec de pământ. Tu știi ce ești? Știu ce nu sunt. Iar zâmbetul. Și lacrima. Vor fi ce-am fost. Ce-am fost cândva. Vor fi ca noi. Un vis. O stea. Ca noi vor fi. Vor fi cândva. Și zâmbetul. Și lacrima. Și nici deșertul n-ar putea să spună că n-am fost cândva. Am fost. Ca noi. Un vis am fost. Un vis. O stea. Și zâmbetul. Și lacrima. Și zâmbetul. Și zâmbetul. Și lacrima. A fost scris să fim ceea ce suntem. Și zâmbet. Și zâmbetul. Și zâmbetul. Și zâmbetul. Și lacrima. Și lacrima. Și lacrima. Peste timpul diafan, dorul de iubire în van. Adunat de rând pe rând, cine ce în suflet sunt, nu se vor uita nici. Nu mai plâng, nu mai râd, nu mai obiții să rup, pentru lacrima cea curță de ora. Ce-a fost ieri, nu e azi, și nici mâine nu va fi, doar durerea a rămas al inimii. Nu mai gând, nu mai râd, nu mai obiți să râd, pentru lacrima
să te iubesc la fel ca și atunci. Tu ai plecat spunând, e doar o carte, un fel de cartea ochilor adânci. Îți mângâi strunele pe rând și-ți spun cu șoaptele din vânt, sunt tot ce mi-am dorit să fiu. Sunt om, iubire și cuvânt. Ariana Eftimie Cadu. Și să-mi dau spune mulțumiri dumneavoastră tuturor celor care ați ajuns astăzi la Galați. Mulțumim Galațiului și mulțumim prietenilor dragi de pe Facebook, de peste tot. Mulțumim din suflet că ați fost alături de noi în această seară.